Mai mă știți, lume? Deci, vă spun că mutat prin cameră, uitați aici, era televizorul și o să vreo ceva. Că pot să intru pe YouTube pe televizor. Mai întâi la prindem. Uitați. La prindem. Și aprinde. De dă aici. Uite. Și uitați niște chestii. O chestie. Și Dacă o țineți așa, vă curentează. Da. Imediat intră pe YouTube pe televizor, nu știu de ce nu merge. Nu știu de ce nu merge să intru pe YouTube pe tele. Haide bă, intru odată. Bă, m-am curentat la limbă. Da? Uite. Nu mă, nu. Eu mai pun telefonul că am încercat încă o dată să am pus pe telefonul cu camera pe ăla și nu mai mi-am mers filmare, bă. Ce-am dat la pe aici, nu știu cum au făcut. Mi s-a stărit filmarea și uitați. Uitați. Vedeți? YouTube. Hai să dăm. YouTube, Ce? Acum se vede mai bine un pic. Deci, uitați. YouTube scrie, da. Numai că Adică mie scrie, vezi că intrăm pe YouTube, oameni buni. Uitați. Unde ții tableta, David? Tableta mea în cutie. Uitați-o. Eu iau. Uitați, magie. Oricum n-am baterie și nu lua. Uitați. Magie. Sunt pe YouTube. David, nu pot. Vedeți? Ți-am blocat-o. Hai să... Haide, dă sus. Caută. Ce vreți voi să gutăm? Deci. Spun... Bă, ce merge așa că... Să pun o melodie. Și poate voi o știți, dar cred că nu o știți. Uitați-vă la mine, sunt domnul Funduleț. Stai, Maia. Spun o melodie șmecheră. Așa, bagă. Nu. Știu că vă plictisiți să mă toți auziți pe mine, dar... Uite-te un pic, uitați-vă un pic ce mi-a dat. Și vreau să scriu Lucas Loco. Lucas Loco, dă! Mă, spațiu, nu pot. Haide, așa. Uitați-vă ce am eu aici. Noi avem niște pietre frumoase ce se încălzesc. Ce Lucas acolo? Ce Lucas acolo? Uitați, magie, Lucas Loco. Deci, uitați. Televizorul meu se poate intra pe YouTube. Și cam atât cu video asta. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să apăsați butonul de like. Bye, bye.